Salut băieți, eu sunt Gami, el e Micu Gigant, suntem pe canalul lui de YouTube și mi-a spus că vrea să facem un vlog împreună și vrea să-mi adreseze câteva întrebări. Inițial el voia să facem un car vlog, doar că i-am spus că din păcate nu am nici permis, nici mașină pentru că este la vânzare și a doua cea mai bună soluție pe care o avem este să filmăm la birou, așa că te rog domnule. Da, inițial și eu văzusem că Gami ar mă sfără pentru țară. Nu știu de ce naiba i-am mai pus întrebarea asta, că știam că ar mă sfără. Mă rog, am măsat de asta. Bun, avem încă câteva întrebări, dar vreau să apăsați butonul de like pentru că ați văzut că de când mi-am luat apartamentul am zis că o să încerc din răzputeri să fac colaborare cu mai mulți youtuberi și chiar am încercat, am dat mesaje la foarte mulți youtuberi, dar din păcate nu mi s-a răspuns și am reușit cu... Obraznici că nu vreți să colaborați cu Micu Gigant, haideți să... Hai să-l facem mare, tată! Hai! Am reușit cu Dorian Popa. Dorian Popa din Cutea și văzut a venit la mine pe live. Mi-a făcut o mega surpriză dar ne recrește la Autocross Trader. Și datorită lui Dorian Popa am ajuns și la Gami și sunt foarte mulțumit pe treaba asta. Deci hai să vedem și noi acolo 300.000 de abonați. Hai, 300.000 de abonați, haide! Mai avem nevoie de 8.000 frate. 8.000 de abonați, dați acum subscribe, uite asta trebuie să cei și pe vlogul meu să se aboneze lumea încă 8.000 de oameni să faci 300.000 de abonați. Prima întrebare, cum definești tu succes? Băi, sincer, succesul eu îl definesc prin a face în fiecare zi ceea ce te face fericit și împlinit. În același timp, succesul mi se pare că e definit și de respectul oamenilor din jurul tău, adică degeaba ai tu poate bani sau faimă, dar dacă toată lumea se uită urât la tine sau are o părere proastă despre tine, poate pentru că ți-ai făcut banii și faima într-un mod mai, nu știu, mai urât, mai deranjant sau așa, adică și respectul din punctul meu de vedere este foarte important. Și nu mă refer la toată lumea, pentru că n-ai cum să mulțumești toată lumea, dar oamenii ăia, nu știu, părinții tăi, prietenii tăi apropiați, nu știu, oamenii în general, să te respecte. Mi se pare un lucru foarte important, respectul. Și asta, adică pe lângă, cel mai important e sănătatea pe primul loc, să fii sănătos. Dacă ai cum să trăiești de pe o zi pe alta din punct de vedere financiar, e foarte bine. Să fii fericit, să ai prieteni, să ai oameni în jurul tău, familie și așa mai departe. Asta practic te face un om de succes, nu neapărat banii și faima, poate și asta. Dacă tu îți dorești, practic cum să explic eu, tu îți definești succesul. Da? Adică ești un om de succes, trebuie să fii un om de succes din punctul tău de vedere. Bă, poate eu nu-mi doresc să devin milionar sau să fiu cel mai faimos om, dar eu îmi doresc să am o familie fericită, să am niște prieteni apropiați, să duc o viață liniștită. Pentru tine ești un om de succes. Poate alții nu vor să aibă prieteni, nu vor să aibă o familie, vor să fie singuratici, dar să fie milionari și triști. Poate asta vor. Dacă ajungi să faci asta, ești un om de succes. Deci ești un om de succes, practic, dacă reușești să faci ceea ce-ți propui, la părerea mea. Foarte frumos că ai adus în primul rând sănătatea. Sănătatea e pe primul loc, adică degeaba ai orice dacă n-ai sănătate. Pentru că, cum am zis și în vlogul cu Dorian Popa, am primit un mesaj acum în anumite zile pe Instagram de la un tip frustat, mă rog, nu n-am băgat de seamă și mi-a zis: bă, micule, de ce trebuie tu în videoclipurile tale uneori? Pentru că asta e, să nu ești frate, s-a dus, dar măcar e donații. Păi, tu ești conștient? Tu știi ce ai spus? Cum adică? Aia donația nu e sănătos, asta este, dar măcar ai bani. Păi bă, frate, sănătatea e pe primul loc întotdeauna, adică... Sănătatea, frate! Ce faci cu bani în cazul meu? Dar ce problema ai tu nu se poate trata, niciun fel nu se poate rezolva? Nu. Nici cu toți banii din lume, adică să fie o chestie să... Băi, din câte știu și nu vreau să greșesc, dacă greșesc corect, ultima ar fi o operație Statele Unite ale Americii, pe creier, dar au sus operații și undeva operații 36% și după aia, când te trezezi în operație, trebuie din nou să vorbești, să te miști, să mănânci, să bei apă, mă rog. Cam cum ar fi când ești pe bebeluș, am înțeles, practic îți dă reset. A doua întrebare, dar este adevărat că banii aduc sau nu aduc fericirea? Păi depinde, ți-am zis, fericirea depinde de tine, primul, adică ce te face pe tine fericit, adică poate să te facă fericit să ai milioane, poate să te facă fericit să ai
o familie lângă tine, prieteni și așa mai departe, dar nu neapărat singura chestie pe care o fac banii, lipsa banilor aduce tristețe, asta este asta, adică Da. după ce treci de pragul financiar de bă, îmi permit să mănânc, să trăiesc, să mă îmbrac, adică să nu fi la limita aia de supraviețuire, bă, am bani doar să-mi plătesc chiria sau utilitățile și să mănânc și rămân cu zero. Adică dacă ai niște bani, ai o marjă mai mare în care, bă, îmi permit, mă duc și eu la un film, beau și eu o cafea în oraș, dar nu exagerat, dar măcar știi, mai mă duc și eu până la mall, mai îmi iau și eu un blug, un tricou, mai merg și eu într-o vacanță pe an, mă duc să mai văd marea și așa mai departe. Asta mi se pare baza financiară obligatorie. Dacă ești sub asta, o să te gândești că da, banii aduc fericirea și că ai nevoie de bani și deja lipsa banilor devine un stres și așa mai departe. Ce e peste baza asta de bă, îmi permit să mă plimb, să ies în oraș, așa, să trăiesc sau să trăiesc bine, adică nu să mănânc parizeri și crembuște în fiecare zi, să mai gătesc ceva, un puiuț, o vituță, adică na, o bază decentă. De acolo totul e în plus. Există oameni cu bani nefericiți, există oameni fără bani fericiți, dar există oameni cu bani și fericiți. Mie mi se pare că relația oamenilor cu banii e în felul următor. Cu cât un om are mai mulți bani, cu atât iese mai tare caracterul la iveală. Adică dacă tu ești un om de căcat și ai bani, o să fii un om mai de căcat. Dacă tu ești un om super tare, super de treabă, super așa, dacă ai bani o să fii și mai de treabă și mai super și... Normal, caracterul definește, Exact. te definește pe tine. Practic mi se pare că banii accentuează practic persoana care ești tu de fapt. Da. Și fericirea din nou fericirea ca și frumusețea mi se pare că stă în ochiul privitorului, adică nu... Banii clar întrețin fericirea dacă ai o viață bună și ai mai mulți bani, na, poți să te bucuri de mai multe chestii, mai multe vacanțe, mai multe chestii, dar nu ai nevoie neapărat de, adică dacă poți să trăiești și fără să ai milioane. Cum ai zis tu, este suficient să-ți permiți o vacanță, să îți în casă să trăiești și să fii mulțumit cu tine. Exact, adică dacă tu ești un om trist și supărat pe viață în general și ai milioane, o să fii un om trist și supărat cu milioane. Adică să nu credeți că dacă ajungi să faci bani, o să fii fericit. Da. Pentru că am văzut atâția oameni cu bani triști. Credeți că Zbâr, spre exemplu, care are Ferrari, are nu știu ce, are chestii, Da. nu e și el trist uneori? Până la urmă a fost să ajungi să-ți strângi toate lucrurile din lume și să-ți dai seama că muncești. Dar pentru ce mai muncești? Că ți-ai cumpărat deja tot ce... Ideea e că orice vrei. chestie scumpă pe care vrei să ți-o cumperi, e mișto până ți-o cumperi. După ce ți-o cumperi nu mai e tare. Da. Pentru că zici, bă, vreau Ferrari, cât îmi doresc să-mi cumpăr un Ferrari. După ce ai un Ferrari, o să vezi că e o mașină ca oricare alta. Doar că arată un pic mai bine, merge un pic mai repede, dar te saturi și de ea. Cum, spre exemplu, eu m-am plictisit, să zicem că m-am plictisit de mașina mea, poate sunt unii care visează la mașina mea. Cum sunt unii care au un Passat și zic că m-am plictisit de Passatul meu, nu știu ce, poate sunt alții care și-ar dori din tot sufletul lor acel Passat. Și așa mai departe. Deci banii, din punctul ăsta de vedere, nu aduc fericirea pentru lucrurile materiale. Uite, și acum am fost în situația cu vreo 8 ani de zile, n-aveam bani absolut deloc mei și am luat de la mei să-mi iau GTX 1070, care să continui treaba mea pe YouTube. Deci, o prima lună am fost super mega fericit. Și după aia, e o chestie materială. Exact, adică e un obiect material care... Nu m-am obișnuit cu ea. Orice chestie e tare până o cumperi. Da. E ca și un joc video, adică te joci GTA, spre exemplu, și zici, bă, mă, fac misiuni, nu știu ce, să strâng bani, să-mi cumpăr nu știu ce mașină. Dar după ce ai terminat jocul, nu mai ai ce să faci. Corect. Ai toate mașinile, ai toate alea, nu mai ai ce să faci, e boring. De asta, adică banii, trebuie să ai o relație sănătoasă cu banii, că nu banii nu înseamnă totul, înseamnă și ei ceva, clar, dar toate chestiile sunt mișto până le cumperi. După aia te saturi de ele, te plictisești de ele, orice ar fi. Întrebarea este, care a fost cea mai bănoasă sponsorizare pe care ai făcut-o vreodată? Nu trebuie neapărat suma exactă, că știu că este confidențial, dar ca idee îți puteai cumpăra vreun apartament cu ei. Deci, cea mai bănoasă sponsorizare deodată, adică a fost... Odată, bum, nu știu, o reclamă, ceva, și ți-am dat din părul. Deci cea mai bănoasă sponsorizare a mea a fost cu o băutură, dar clar în București nu puteam să-mi cumpăr un apartament, dar poate cred că într-un oraș mic puteam să-mi cumpăr o garsonieră într-un oraș din România. Asta a fost boom odată. Okay. Dacă te gândești dacă o iei pe altă parte, spre exemplu avem colaborarea cu Mobil Fox, care sunt
e o chestie recurentă, practic, sunt mai mulți bani acolo. Dar nu sunt milioane, adică nu credeți, am făcut milioane, nu sunt zbâr. Adică voi fi eu tot blond, dar nu cred că sunt suficientă blond pentru treaba asta. Când ți-ai dat seama că YouTube-ul pentru tine devine într-adevăr un business, ca la început toți l-am luat mai mult în joacă? Când mi-am dat seama că YouTube-ul a devenit un business, bă, mi se pare foarte bună întrebarea asta, foarte pertinentă. Deci, La 1 milion de abonați? nu, deci eu am făcut 1 milion de abonați în 2020. Hai să mă gândesc, când mi s-a părut mie că YouTube-ul e un business și a trebuit tratat ca atare. Da, pentru că erau... Bă, că da, când eram mic, pe exemplu, da, mă jucam, făceam vizualizări, era dar nu făceam bani, adică făceam strict de plăcere, că îmi plăcea, adică și acum îmi place, să nu mă înțelegeți greșit, dar acum trebuie să privesc totul mult mai business, că am niște cheltuieli, Toți ne-am apucat, nu știu, să postăm, să vorbim cu niște oameni random de pe sărasă și, da, cam atât. Nu s-a gândit nimeni că peste, nu știu, că peste 10 ani facem, nu știu, bani din YouTube, să ne întreținem din asta, uite, eu când m-am apucat de YouTube, nu m-am gândit niciodată că o să fac colaborare cu bani, că ar fi, nu știu, Andrei Popescu pe YouTube sau că aș face colaborare cu tine sau cu Torian Popa. Sincer, cred că mi-am dat seama, cred că prin 2017-18, când a început treaba cu Five Gang-ul și din haha ne filmăm, haha nu știu ce, am început case de discuri, foi, campanii, chestii, contracte, acte și zic, bă, ce se întâmplă, firme, mi-am deschis firmă, zic, bă, ce se întâmplă, eu aveam 15-16 ani, adică intrați în clasa 9, nu știam și văd, trebuie să semnez, trebuie să, nu înțelegeam, cred că pe atunci am început să realizez faptul că, bă, stai un pic că clipurile alea cu GTA de le făceam eu au trecut, gata, și trebuie să dăm drumul la treabă, trebuie să devenim adulți. Și părinte, ce părere am avut când am zis, bă, mamă, trebuie să semnez cu prima casă de discuri sau cu film. Cine, mama? Da, părinții tăi. Bă, îți dai seama, nu prea înțelegea, adică, bă, ce facem, stai, semnăm acte, contracte, probleme, trebuie să le citim, ce vor ăștia, ce se întâmplă, da. Păi să sunt părinții grijuri, bă, da, sigur nu semnezi să-ți fiești casa. Da, a fost mișto. Dacă ai putea schimba ceva la tine, care ar fi acel lucru? Dacă aș putea să schimb ceva la mine, sincer să fiu absolut nimic, nu știu. Adică îi mulțumesc Dumnezeu că sunt așa cum sunt, că sunt sănătos, că duc viața pe care o duc, nu pot să zic că mă nemulțumește ceva, nu neapărat la mine, ci și la viața pe care o duc. Adică nu vreau să fiu cârcotat, să zic, bă, domnule, uite, nu-mi convine aia, nu-mi convine aia. Clar sunt niște chestii pe care, nu știu, mă uit în spate și zic, bă, puteam să fac mai bine acolo am greșit, puteam să profit mai tare de momentul ăsta, puteam să profit mai tare de chestia asta, de ce n-am făcut? Sunt niște gânduri din astea care poate mă macină în fiecare zi și mă gândesc, bă, da, nu neapărat în fiecare zi, dar mă gândesc, zic, bă, da, uite, aici puteam să fac așa, aici puteam să fac așa, de ce n-am făcut așa. Dar tot sunt recunoscător pentru ceea ce fac astăzi, ceea ce sunt astăzi și chiar mă bucur de postura în care sunt și nici la mine n-a schimbat absolut nimic, adică mă consider perfect din orice punct de vedere, n-a schimbat nimic. Deci dacă aș putea da timpul înapoi, până să mă nasc, să schimb doctorul unde m-am născut. Da, aici chiar e o situație... Asta ar fi singurul moment în care n-aș da înapoi. Aici, da, e o situație foarte nasoală și îmi pare rău că din câte am înțeles de la tine până înainte să filmăm, dacă mi-ai spus că nu are rezolvare, adică este... Pentru că, frate, a fost chestia că doctorul la bani și-a plecat. Doamne ferește, deci mi se pare... Da, asta este, frate. Adică pentru cei de acasă, băi, nu mai, adică când mai văd copiii de ăștia cu supărări astea, sunt supărat că nu mi-a luat mama telefon, sunt supărat că nu mi-a luat mama calculator, sunt supărat că, bă, frate, sunteți sănătoși, fraților, ești nebun, adică... Sunteți sănătoși, profitați de asta. Sunt oameni care au probleme cu sănătatea, n-au casă, le-a luat foc casa, le-a luat, știi, nu mai au nimic, știi, adică sunt multe chestii grave pe lumea asta, nu că și-a luat Xulescu iPhone-ul nou și eu n-am iPhone-ul nou și vreau iPhone-ul nou. Adică există probleme mai grave decât asta, adică hai să ne trezim un pic la realitate și să realizăm faptul că, bă, trebuie să mulțumim lui Dumnezeu pentru ce avem. Întrebare de 10 puncte. Ai întrebări pentru mine? Băi, sincer, nu m-am gândit la asta, trebuie să mă gândesc. Deci, dacă am întrebări... Uite, întrebare, cum te-ai apucat tu de YouTube? Acum 10 ani, mi-ai zis că te-ai apucat de YouTube acum 10 ani. Cum ai făcut? M-am apucat de YouTube din lipsa comunicării, pentru că, ți-am zis, n-am avut prieteni și nici n-am
foarte mulți prieteni în real life și din dorința de a comunica. În primul an, când postam câte 2 clipuri pe zi, pentru că vreau neapărat să cresc, vreau să comunic cu mai mulți oameni. Deci în secțiunea mea de comentarii eram mai izolator de mamă, de tata, de familie. Așa sunt oamenii. Și atunci când nu știam cu ce să mănâncă YouTube-ul, am zis, bă, fac piciorul de YouTube, mă las, m-am pus să fac și am prins, cred că până a doua zi, am făcut o pozată de 2 săptămâni, dar după săptămâna, și acum ce minte, m-am dus să gândă și am zis, bă, sunt niște comentarii, sunt niște vorbile astea. De la niște fraieri. Nu ajung la mama, nu ajung la mine, nu ajung la tata, nu ajung nicăieri. Sunt decât niște vorbe. Niște vorbe de la niște terminați. Dau în continuare pentru că îmi place ceea ce fac și am descoperit ceva nou. Hai să o profităm. Foarte tare, frate. Și faptul că ai ajuns la 300.000 de abonați mi se pare chiar un lucru foarte mișto. Sunt aici. Și n-aș da YouTube pe nimic numai pentru că, bă, mie chiar îmi place să fac asta. Foarte bine, frate, dacă ai găsit o activitate care îți place să o faci, go for it, ești nebun, adică n-ai absolut nimic de pierdut. Mi-ai spus că boala ta nu se poate trata, dar spune-mi exact, vreau să înțeleg. Prin kinetoterapie, pe care o fac de 3 ori pe săptămână, am o kinetoterapeută foarte de treabă care pur și simplu m-a ajutat cel mai mult în viața asta când vine vorba de kinetoterapie, deci tot ce am medicale. Deci, ca idee, o ședință de kinetoterapie care durează între 45 de minute, o oră. Dar pe mine mă țin acolo 6 ore. 6 ore. Păi și vezi progrese? Adică sunt progrese? Da, deci dacă nu lucram cu ea, de la vârstă de 17 ani jumătate, eu până acum, Doamne ferește, rămâneam în scaun cu rătire. Ok, bun. Da. Deci e bine înseamnă, adică înseamnă că face treaba. Eu dacă renunț acum la kinetoterapie, acolo mi-e preocup, adică știu 100% că nu o să avea nicio șansă. Da, pentru că mi se atofează, adică pentru vacanțele de Crăciun, vacanțele de Paște, care durează între 2 săptămâni și 2 săptămâni. Merg, dar merg mai greu, mă împiedic, trebuie să merg ținut, nu mai merg singur, nu mai am echilibru atât de bun, adică se vede toată chestia asta, se vede. Da, foarte bine că te ții și foarte bine că dă roade, sincer. Fac o kinetoterapie de la 12 luni. 12 luni și am 28 de ani. Mulți înainte, frate, cât mai mulți, Doamne ajută. Mersi. Și în încheierea acestui vlog vrem să vă spunem să vă abonați la Micu Gigant, să facă 300.000 de abonați. Și să nu mai văd comentariile răutăcioase, pentru că mi se pare că, adică dacă lași comentariile răutăcioase, ești un fraier. Adică n-ai altceva mai mult de făcut, ești un fraier, înțelegi? Și toate frustrările tale în viață nu știi pe cine să le vezi, sincer, adică poți mai bine de atât. Adică rezolvă-ți tu viața acolo și lasă-ne pe noi în pace. Bine, acum nu mai am comentarii răutăcioase, dar câteodată mai am, dar nu le băgăm să mă... Foarte bine, nu le băgăm Le seama. las acolo în comentarii, ca să le accede ei, că știu că comentariile ajută la algoritm. Exact, exact. Deci tu comentează, jură-ne și toate asta, da? Da. Și neapărat să apăsați pe butonul de like la acest videoclip dacă v-a plăcut și... M-aș bucura tare mult să facem 5.000 de like-uri. Și Doamne ajută să vedem cât mai multe colaborări pe canalul lui Micu Gigant. Doamne ajută, v-am zis că atunci când mi-am luat apartamentul, cu ajutorul să v-am promis și suntem aici că o să încep să fac colaborări cu mai mulți youtuberi, deci dacă am 7 filmări pe zile, filmări și toate, în form, editez în continuu ca nebunul, asta îmi place să fac și asta să fac până nu să mai am zile. Pe bune, asta o să fac mereu. Vă pup și frumos că n-ați vizionat. Pa, pa! Pa, pa!